Bună seara, atingiți nutritori! Gini ne aflăm cu Gioia din Moabete Armânească. Tora seara nem cu Stanța. O avem oaspită Mioara Gospodin. Mioara, gini ne veniși tu Gioia din Moabete Armânească și avem nădia că va să zbunăm în scântii lucriții, va să vă disinfer, tituța ței țină Mutrescu și nu voi să agreșescu să spun dita hurhită ca cei care aveți întrebări, Timioara, puteți li băgați aceste întrebări, sunt live-ul ți zvârtește tora pe Facebook, pe frânza Armâna Mea Media și Maria cu Viorel, adică Fioară, vă ne ajută și vă ne spune întrebările voastre și noi vă le băgăm tu emisia noastră live. Mioara, ca tu, ca fia hurtită cu ca oaspea nostru oaspită, adrămână moabeti ti soia, ti taifa, di armânească dit care strazi. Ți-vă năspui în tine, ti taifa, părinții, păpânia tăi, desiști, de vine rawații tu Românie. Te ascultăm. Bună seara și bine vă aflai pe voi și pe toți nutritorii de la Estul emisii. Armânie de Pistitut. Eu am abține zboară, ați văzut pe păpânia mea, piața că eu nu pare cunoscui păpânii. Când păpânii din partea altatii eram mică când o muriră și păpânii din partea lui mamă iedea, nici nu mai aveam fapt când o chirură. Sigura de permifili de taifă, știi că am adit permiti, știu că de partea al tatii, paplu manaflu era de loc de hamarli, am aviniră cu cadrilater și dau șahinlar. Cum zicești, numai că nu a câsigini? Șahinlar. Numai de taifă. Manafu era numai de feată, se o purtam. Și din partea lui mamă, paplu tâfu era numai, el era, tutaua cu cadrilater erau Abdullah. Viniră, știu că paplu tâfu ți permitusea mama și avea încupărat și casa și toată dumenia de-au adit cadrilater. Mama și tate aveau abțini și ei permiti de acloțic, de cadrilater cu România ei vine când erau mici. Și tot bana și pitricura au atu România. Și toate permitile lor erau mai mult de la coar, de bașchi, de ajunsiră. Tricura și un ambodiu că atunci când vine cu România trimituseau a noșță, i-aveau dus ialomița, cum îi duceau pituți, și dura cloți un veară și un iarnă, prota și aveau drată tendili veara, marginea de hoară i-aveau dus trimitusea mama și dură toată veara, ma când vine iarna tu Bărăgan era mult greauă. Mult greauă și băgară tu bordeie sau și aveau adrată și când nu aveau altă turlie și altă culaie. Te-ațea că aveam mai chitisită că vârgarii care lipsea să fugă, nica nu aveau bzitii și dură și adunară tuti și le andreapsiră și le băgară lucrurile pe aradă și ziră abia prânveara. Și atunci a noștri dusiră zorii din țipirnitusa mama, din țipirnitusa tati. Te este și paplu tăplu e că zoah în dosul tu suflet lucrul aestu. Cu atât mai mult cu cât dătea mama că acolo tu vârgării, nintitas cu 2 meși ninti în soară, zduțeam păzarii, tasia și s-a îndreagă-ti nuntă, i-aveau acățată comitagii și de toți pe el lua cățara la înțeputură să scapă și aveau dat un pârjină soră cu moartea, ajunse acasă, l-a dus calul acasă
și îl ținură un mes de zili, tu chiali, tu chei de oaie, cum îi țineau atunci, un mes de zili și tu căruni, ta spo așa de tu căruni, îl țineau fârtații de una parte și de alaltă. Ama pe gala tricu a furhi lucrurile, paplu nu mai putea să țină, paplu a meu nu mai putea să țină ahând tutipătă și mai dea didit ea, a furhi de apoi paplu și avea drată livadă și avea drată alte lucruri și să avea câțată de altă zânafi ca să poată să ducă lucrurile și permitusea mama de preună că el avea un ajutor acolo și avea luat păltea un argatul turcu care avea 4 ficiori și până seară mintita să fugă zinătul României și zu turcul tot în noaptea de ajută și la ștersi până și papuțile a ficiorilor că îi vine zorii că vzeau a noșță și el plângea și zicea că ți va să fac el acolo țitora fără nicutirul care l avea. Primiția este noi... Că te-au treaptă armânii, prio alăgară. Aia este durerea și ducerea de armân. De-apoi Paplu Manafluș era un om mult cuvârdă, era bun și luarisea așa de dizbor cu oamenii și a drasuțata onia, știa mai multe limbi, că ei îți duțeau cu iemburluchea, duțeau școili, știa vărăținții limbi, acolo în Balcan, toți armânii știau. Și știa multe limbi. Maia era una miare mult bună și durută. Ea nu știa stoarnă, vărăzbor, avea îngătan de tuți și când o luară pe mama în veastă, paplu îi zicea li mamă, tine feată, nu ai părință. Tine anias nu îndăți fendi, că ei atunci zățeau fendi la tată și zicea, tine anias îndăți tată. Și de atunci mama îi zicea tată. Și s-aveau apropiată că au abașchiui când o ajunsiră Nicolae Bălcescu de Tora, de Tulcea, erau vițini. Și suidisi. Și când armasiră singurii au la mama oarpâni, mama smindui, lo avea și tu mirachi pe tati, am smindui că vai hibăși mai gini că mai avea înapoi una soră și un frate la liputăta, care erau multe. Lipsea îndrezare. Lipsea să-i ajută din cheamă până scoasă mută. Izbărâși de Hoara Bașchei, armasiră multul chiro acolo? Până în lună 1963 armasiră acolo, zir în 63, vine Brăila. Tine te amintași Brăila? Eu mi-amintai Brăila, Zoo de Crăciun, Prota Zoo de Crăciun. Da, tu, casa, tu, dit care mi mărtai și zui Brăila. Ți-aduce aminte ai de acolo, de Brăila, de locul eu tu trecut și ani de tinereață, ziceam așa, și de fată, și de ficiuric, prota. Și este, nu le agreșești țăcanoară. Și că va să aușești, v-ați adus aminte de ficiurami, v-ați adus aminte de tinereață. Ți poți zic decât eram armâni,
Și Ari merisea Baianică, mult. armâni acolo? Atunci erau armâni. Am avea cu Chirolul Dir, Când Straps, era avea și un alții Constanța, alții București. Brăila, când avea și mulți greți, și aduc aminti. Greț, Șturț, era un cosmopolit, cum îți zice în română. Da, erau și evrei acolo, erau și italieni, erau și francezi, erau mulți, da. Și și aveau și ei loc la acloții. Armânii de Brăila erau, nu că altcuiva nu sunt, cum acolo erau mulți din Vizuț, lumea îi mutrea cam alte turlii, cam cu ihtibari, cam cu tinii. Despre mi-aduc aminti că și arăzli care le adrau și n-ai mai mult unii armasi cu minti numili, că atunci se adunau la numii. Și noi aveam soi și din partea al tatei și din partea lui mamă, ca baia. Și ne adunam cam Tiutanas, tati era numai nașcu, și Tiutanas, când ne adunam ținzăți de oameni în casă. Eram șat că pe lângă seisarea țea că țin oaspeții, duceai că nu este ca aici dit an. Și atunci așteptai cu mirachi, ineau tuți și dau pântahina, scânta mult scânta. Și îți țin minte De Alicia, ordinarea toțel, iertare că te dinăsi, ordinarea toțel chiro era mult cam apropiată. Cam mult ducea oamenii în casă la alți oameni. Tora când aia și cam, nu știu câți asti bazore să dar lucrul ăsta. Și asti. Atunci erau și învițați. Câte aveau trecut, mierile armânii știau de iți lucru cât din nic să scoată tunicdanii ună mușuteață. Și atunci nu le se părea că este zorii tare lucru. Dar mi-ariseau cântisni. Asta vreau să zic, de aveam un lali, marea sora lui mamă, teta Mușa, mărtată pe la Miha Cucuringu, paplu al Mihai Cucuringu. Mihai, ți-l avem și el oaspe, tu mă armânească. Și când inea, ahutea și cânta și după el ahuteau toți, iar și la Lexi, acolo Brăila, tati avea doi frați, un mai mare și un mai mic ca el, la Lexi și la Iancul. Și mama avea una soră, teta Mușa, mama Arica ea, și fratele mai mic lui Lalinicu. Și ne adunam toți la nume. Aveam șclini, nu știu să aveau șclini mai mulți acloții Brăila, și armâni și români, și era casa în plină. Nu zic că pe noi ne luau la toți arăzii. Iuții doi îți duceau, ne luau și pe noi, nu ne lăsau acasă. Avem Nădia că avdu tora părinții îți au ficiuriți. Și se pare că dea ficiuriții la arăz, că de acolo tu ți mă alargul Duhul Armânescu. Și acolo îți vede arăzii. Și este, nu este bine. Apoi am permite de tu ani de liceu, eu adrai liceul pedagogic acolo Brăila. Și mi-am dus la liceul pedagogic cu surinile mea din partea al tatei aveam două, trei cu surinii care erau dascaliții. Și una dintre ele, Zoia, era cu surină acolo, Brăila, cu mine, și era mai mare ca mine. Și când unizeam la ea și o abzam cum cântă la vioară, cum și andrigea, tastână lecții, îmi se părea și Era una urnechi mult înșată pe tine. Era una urmenii bună pe mine, da.
Și de-apoi lucrul ăsta strapsic, că și eu mi-aveai dascaliță după ea, o aveam și piița Garofil, Nicutira Mitica Garofil, care tot și dascaliță. Tora am un altă cusurin care după mine, una din fetele al Liancu de acolo de Brăila, Liliana, care și aia este dascaliță. Spari că pe filiera este Manafu. Dar și un Arad, tot taifă. Da, mai avem un verma mare, Neni, ziceam noi, tot Mihai era numai, că pe papul îl chema, era numai Mihai. Și fciorul lui Mamarli Alexandru este profesor tot și America, profesor universitar, el avea plictisit filozofie, a drăși la Sorbona, predea de vreo 2 ani, ori a zi Canada, da, adică la noi sunt cam tragi cu dascalițele, da. Și mai un Arad îmșată. Așa este, da, era mușuteața este când adunam toți și deam și mult aproape. Când eram ca un coară, că Săbălul nu era mult mare, nici tora nu este mult mare că Săbălul. Acolo și deam eram toți deam vârliga, Marli, toți frații al tatei, toți și deam pe Irbia Giadei, cu la Liancul și deam din Inti, la Limarli, cum ziceam noi la Lexi și deam la Inghiț, metri din noi avea casa, o casă mult umșată și cu un băhce mult mușat, ziceam acloții de priună. De-apoi, din partea lui mamă, tot și dau aproape din noi și nițeam de priună, după ce s-a însură Gicu, pensul al Mihai, nițeam de priună cloții cu și dam de zbor cu Surina, cu Mariana. O aveam apropiat cu soia noastră, am așa n-avea apropiată mult pe noi și nu duceam mult ghinii de adon. Da. Mușate, aducere aminti. Și de Brăila s-afla știhea m-a amânat Constanța. Dimiti Mărtașcu, încă născut cantautor din ca gospodin. Îi petrețem în Clineciui cu asta. Așa, și aveți dat un unătai fămșată. Cum a trecut voi malargo tufumei, cum îl trecut malargo duhul armănescu tufumei? Duhul armănescu tu taifă minduiescu că are un haria hodia. Și mahi tu fumei a estu duhini pe calea duchiariei, cu praxiei, cu apruchiarea mirachiei. Nu știu, minduiescu că bârnul de bârnul, masa pridună și masa adună și suntul de adun, duhul armănescu este acloți, ardi, ca o năpiră. Noi l-am avut eu din ca este maniclu, frate, și a avut miratea este ca să-l cunosc pe tati socru și zic cu tati socru în casă. Nu para mult, maș 9 ani și zum de adun. Nu cunoscut pe mana soacră. Vrea mult să am soacră când eram feată, ma nu știu tu. Tati, socru fu acel care nu a lăsat să stingă jarlovații în casă, și tu taifă. Când îi neau toți fciorii, când îi nea taifa, fciorii, nipoții, la sărbători, năduțea, dacă unul alătusea și ajuca războrul românesc în casă, îi zicea că îi aducea aminte că este cu casă armânească. Coasa zburească românește când o fugi din casă, când îți duci la zânapi, când îți duci cu sfuțata, ama în casă s-a zburat mași armâneaști. Deci, din macaș din casa
Știm că avea este Mirachi cu cântarea, cu adrarea din cântiții și atunci Pistipsescu că este vizură mult am vârliga și ficioria voastră. Așa este și mai arătăm cu Dinca că unoară Dinca și avea luată chitara și cânta. Mariani Ciolonoscu era mai mic și zații 11 ani să avea și da la calculator și Dinca cânta și la chitară, pe ihota, pino, avea vârhit cânticul Lea Urdisită. Și cum cânta el oașiții, Mariani ziții, nu cânt țigini cântic. Dinca și zul, mutri, zici, cât semnul cântul gini, zici, cânticul ăsta l-au dus fenda, n-au zis de hapsi și așa el cântau, așa iasti, nu, ia ascultă cum îți cântă, zice Mariani. Și îi băgă de pe internetul cânticul, care era cu niho mai cam modernul și așa m-a săisit, m-a sârbă, cum zicem noi. Și apoi Dinca și zice, bun ți-i zborul, ia ascultă zboarele a cânticului. Și zboarele țiță-ță. Iar acolo zică, păi, casa îmi se aprease cu paturile, chioșcuri. Și Dinca îi zice, știni, când un om îi se aprinde casa, omul acel cântă și joacă de harau? Nu. Păi și atunci acum își cântă cânticul. Bună minte, realitatea v-ați băgăm oară, știți că zboarele ta zidem, desi lipsește să-l cântăm cam pe agonii, e nu. Așa este și Borgia este, să știți, că torainea cântătorilor. Piața că în case nu se mai cântă. Andămusările nu se mai adară în case. Andămusările tuti se adară în afară, la restaurante, și atunci acolo ți intră parei. Ia și Zori, știi, eu să află urnecheaș. Eu să află urnecheaș cântătorii, că dimi, așa cum zis tine, numai ta se adună duneaua ahăt multul și va și avdu și ei tot pe internet, cum scântă un cântic și altul, și care asluavdă că scânta o inițită și valia de bun, Minduiescu. Și este, pareile care sunt tutora știu să duc cânticul de zămani, că ei îl cunosc cu acățară păpâni, acățară cânticul armănescu vechiul și lipsește să-l cântă că urnechea lor asacață la ficiuriți. Iholul armănescu lipsește să-l ducă mai larg aici să ficiuriți. Și masnul cunoască, așa cum este, smintește luguria. Nu poate să ducă alături. Dar este, eu de multe ori le zic că mulți acurhiră ca în română, cântisli vechli de zămanii li prelucrează pe altul iho. Și este se promovează mult mai mult pe internet decât vechiul iho. Lucrul ăsta nu-i bun, eu așa o minduiescu. Vrei să prelucrezi, sunt multe alte cântiții mai noi pe care poți să adari. Ama este vechile de zămani, lipsește siba și ele sunt cu, cum zic, cu tabu din noi. Una eșteare. Una eșteare de care lipsește să avem angătan. Așa este, da, lipsește să avem angătan, așa, da. Ne găsim și că Dinca are adrat ahătii cântiții în șase și avem ideea că tu scurtul chiro va să vedem și un CD cu aceste cântiții și tora spun alții din inti la mutritori că val călisim și el tu mobete armânească. Avem multe de aflare și de la el. Așa cum spusim tu prostă seara de pe frânza armâna mea media și dascaliță de mulți ani. Zburană mi cheamă de experiența asta ce o avut și până tora ca dascală. Știți, Hari, n-ai mai mult tu este zânati. Ca si dascal, Minduiescu că lipsește să ai mirații pe lucrurile astea. Nu este lișor. Nu este lișor.
Ama tasai mirati lipsește tas po simpli de când hi nic tu turlii de cercuri. Eu când eram teată, nică aveam adrat teatru, aveam adrat sportul, aveam cântat, eram tu cor și atunci atâtea este, mi-ajutară pe mine de mult tu zânata pe care Acele lucruri ți poți le dar după ți-ai bitisești să zicem după așa, ți bitisești ai te adrare maxus. așa este, ama noi nu le adram, de multe ori le adram tu sculii lucrurile este. Nu le adram Iuva, Hodia. Nu, le adram tu după ce îți sculii. bitisea programa de sculii, avea turlii de exact, acurcheam azi adram ună, mâine adram altă și atunci atâta este pe mine mi-ajutară ca spot eu dascaliță. Merisesc cu ficiorii. Ficiuriții merisesc. Tora câți ficiuriți sunt tot un pareit, una clasă, să zicem, de arada? Sunt, lipsește sibă, ți sprânghi lipsește sibă, n-ai mai multul. Am la sculia la care hiu eu, este un sculii cam avizuta oatu că se bă cu stanța și avem mai multul, avem cam 3 zăți de ficiuriți. Că gândesc că nu este lișor să dea scaliță și gândeam că da, câteva oară părinții care au 1, 2 ficiuriți, 3 splângă că este zori să-i comândusești 3 ficiuriți acasă și că la sculii 3 zăți este nici-am cam așa. Și este mai noi n-învițăm. Tu protul an când intrai tu sculii aveam 4 zățățințe de ficiuriți în clasă. Și chiar au clasa 1. Ama pe galea te înveți, nu este zori. Nu. Care este lucrul care n-ai mai mult tu zânata asta? Că pot să-i prăsesc cu picior. Este mazori tu ani de soni? Ani cu maninti și cât este mazori. Este că s-alăxiră multi și pit prăxile este, minduiesc eu că poate poți să-i ajut și pe părință. Ca să-și ajută ficiorii. Ei sunt arcați de multe ori cu sculii. Că de multe ori, nu știu, ești priscând idei de acasă, de la părinți, care nu să-i găsesc cu praxa ți lipsește zină de la dascaliță. Așa este, ama prăxile ațale lipsește să dau părinții toaței proții 6 ani. Dar este gini se aproape pe păpâni. Că păpânii sunt acei care sunt maduruți, sunt cam multul cu ei, du de zuă, și atunci ei poate da praxa pe care părintele nu este aclota suda. Am știm că s-a lăxit și este un lucru de ziua de azi. Ficiuriții mulți ieșed cu bona, nu șed cu paplu, cu maia. Așa este. Și să știi că îți duchesc cu ficiorii, tora tu aici de țoni ani, îți duchiră ficiorii care fură crescuți de păpâni și ficiorii care fură crescuți de boni. Acei de păpâni sunt mavluisiți, maduruți, mamintimeni, știu mai multi, azburăsc cu mai multul, duchesc cu mai multul, ama alanță crescuți de boni, sunt mancliși cu ei. Sunt așa maști ei, nu te alanță, sunt mai arăți, nu s-o și calză ca ești care sunt cu păpânii. Și mai să aibă păpânii 2 ficiori și să aibă nipoți și de la 2 ficiori și să mai adună nipoții de adun, este multul din. Atunci când tu te tai faia de învârliga, ar rămân
tietă piciorii ești, că vas crească și v-aș aduc aminte când erau piciuriți, țim șat era cu mai aș paplu. Și de un lucru vas vor și ei să adară când va sibă părinții. Da. Și mi găsesc că tora la clasă am indiz de piciuriți în clasă, ar mâini. Țim șat. Mea ne întreabă Sterica Fudulea, Titulcea, ne întreabă masă să nu-și arada câți ficiuriți învițași armâneaști, câte bărnuri. Mutream zilile este că aveam acurhii awații la sculii tora iara aveam cu pandemia nu paradrăm ceva și tora acurhii iara de adun cu soața mea Marioara Pelican să adrăm cercul armânescu și mutream și peste tabeli ca îngrăsam piciuriții care i-am. Pe mâna mea tricur cam 1400 de piciuriți. La tot opționalul, tutti sculiili care adrară opțional la estul, sunt de 2004 până în 2000 inghiți, sunt ținținii de piciuriți. Noi acurhim tu n-au zățânau opționalul tu sculii. Tu n-au zățânau când au curhim opțional la estul, iar mașini, cheamă cam a tăuhăchită, cam cu emoții, așiții, când eu azburam armâneaștii, nu azburam și mult ghini armâneaștii, ca clobrăila, părinții erau gați la lucru, eu fui mai mult cu ciorii români și aveam alătusit zboarele, am pilteam ațele armâneștile cu ațele româneștile. După ce mi mărtai, când aveam ihol ațel veclu armânescu, a curhi pe galea zdutescu și o altă turlie zborul armânescu. Și atunci intrai prota cu zorii, de-apoi pe galea cu putem să intrăm. Eu în 900... Noi m-aș doi picioare, ai vreun niești ceva. Și asti. Aveam acurhită, nu eram singură. Eu acurhită fui cu tata Angela Fuduli și Chirața Barzecu. Cu ea le aveam acurhită la sculia 12, a estul opțional. Atunci era inspector general, era domnul Caracoti. Și ne-a îndrupă mult și domnul Grasu, Constantin Grasu. Aduc aminte, le petrițăm pieretimati, nu știu, masă mutrească și Hristos sărti, copostul ți la drară. Să spunem de mutritoria noștri, te-ați nu știu, că ea se zborlo de cursul filundi, pe nu știu cum să-l zic desi, curs opțional filundi este voluntar, tu pe armânești, tora opțional să-i zicem. Cursul cu numai cultură și adeți armânești. Și spusește ne-a curhit un ni n-au suti n-au zățânau și apoi tu dau ni 4 cu năxana. Nu, de atunci curhim noi să luăm mai multă silă și curhi ținem numirul la sculiile care aveau... Dita duțările aminti, tu câte sculii s-a dezvârtit care ne spusești, da, un nume de ascaliție, care a spus, ne spui și alții. Aveam sculia 7, acloții era de ascaliție Elena Cușa și Emilia Bucur, tora iasti. La sculia 9 era nuții Mageriu, Elena Mageriu. La sculia 12 fum noi, Angela, eu, Chirața Barzecu,
După a venit Simona Țapu, după Țipzio de la Douăspră, avea preluat ea, după a venit Zoe Gică, avea Adrata Oații, că erau mulți săpciori. La sculia 3 sprândiți erau iertatele Dora Giugică și Elena Muzichiaru. După la 3 zățânau Elena Babașcu. Cogelac, erau mulți ficiuriți, aveam acutită cu Lucica Gherase, Ștora Iasti, Corina 7. Mi se pare că tricu pe Arcloș Camelia Preșa, dacă nu mă mi-aduc din aminte. Cogălicianu au avut iar în 2 ani, era Ecaterina Păunescu și după Florentina Petre tricușa pe Arclo. Și avem de-apoi ficiuriții de la Lilici Ditmai, ali Zoe Gică. Ia, am și Zoe oaspita oații. Iertare, da, este... Lăpidrețem și a lor Hristuser, te amărti, cum se și știne în dau diale, numai ta sunt tu cu noi, numai ta bânează. Le aducem aminti și știm cât mirachi au băgat tu lucrurile astea, tu învițarea ficiurisilor cursul de cultură și adeț armânești. Tora candatoanie de Sonia și cum se știe și că tu alti locuri era, numai ta asti, snicură, niheamă lucrurile pe partea asta. Cum vezi tine hilitorul alustui cursul? Are care scalcă pe idile toară, dascaliții, ficiuriți? Și ți lipsește adrat, să-ți ducă lucrurile maninte? Ei, au avasibă, niheamă Zori. Iasti Zori prota la dascaliții. Teațea că dit noi pensionară, e numata suntu, dinapoi nu parain, că iasti mult pidimo și auații hișni cu tiră de casă, ai și clasa, eu lipsește să dar lucrurile, nu iți doși, nu iți cum. Ficiuriții care duchescu și nu paraduchescu. Azi avut ora seara avui la cercul adrăm în repetiții la jocuri și eu auații mi-a de cercul aestu, mirachea lor este să joacă. Și atunci, e bun jocul, că pe jocurile care le adrăm, ne-am niheamă ștui Armânescu. Și neg mă alargu știu zborul Armânescu. Și știam că vazin va îndămăsescu cu voi și a întrebai, eu la zburam armâneaște și le zic când nu îi duchescu și după ocli, am alăzit când nu știți ce vă zic, mutați mâna și mi dămăsescu și va priduc în românește. Și a întrebat, zici, câți dit voi a zburăs cu armâneaște? M-aș trăi mutară mâna și dăsiră, așa, niheamă îi dăsiră. Și alanță, păi alanță nu a zburăm. Păi și părinții, mai a zburăți cu părinții. Bun, și voi câți nu a zburăți? Bine nu a zburăm. Așa s-a învițat. Le zici, uite, ava să zburăm. Să nu vă hibar și că și cursul este nou când l-au curhim, e de un lucru l avem, iar ar și neafciurist o să zburească armâneaște cu sculii. Și atunci, că este furnia, că arșine ai țănit? De multe ori arșine ai țănit. Este și praxea de acasă, este și duchearea. Tu tăi făr nu para să zburaște armâneaște. Și manu să zburaște armânește ficiorul nu duchește. După aia și să înveață și va lăsi pare paraxin, șuță. Da, eu doar seara le zic și că armânii sunt uițră, te că din ei știau 2 limbi. Tora, toată lumea se deșteptă și își duc cu ficiuriții și le zic cu
se ambițăm și să dăm prăxi diniță și se ambițăm multe limbi că tora poate să înveață. Armânii lo adrau lucrul estu din inti. Deci de asta sunt aici că mașteau și armâneaști, mașteau și româneaști, mintea țea și minduiarea țea lucra cloții și era maghinii. Avem încă una întrebare, iertare. Una întrebare de la Gianina Constantin. Desi aveți sau ai tu minte nescânti proiecti ti ciori armăi. Ama și cumva să vedem maclotă moabeti tine ai minduit nescânti proiecti, ai adrată nescânti proiecti. Mas hibă, nu știu, scoli eliminati tu vărăturlii de proiectul european? Sculiile sunt tu proiecte europene. Pit proiectile esti, eu intrai la sculia 12 pe un proiect european, intrai și fum cu fciorii armâni a cloții. Acurchim și la sculia 30 cu proiecte europene, ama mapțân maș cu fciorii. Aveam acurchit țăvatul Macedoniei, ama nu-ți dusi lucruri ama largul, nu știu cât la ei zdănăsi lucrurile. Noi au de programa Erasmus Plus e altă turlie de programă? Nu. Alte turlie, era maș un schimbul, maș sculia noastră cu sculii da cloții, minduiam to acurchit ta sibă. Și era aveam azburâtă și cu Iana, nu spara feații, eu aveam a pridus aiestu proiectul, era pe armâneaști, soața mea Dorina Șacu, care este armână și profesor de engleză, eu l-avea pridus pe engleză, l-aveam adrată și în românește și l-aveam pe tricută, lipsa ca șeis l-adară și în să-l ia cloții, să-l mutrească, să-l adiebesească și semnează, și de apoi să ne-l pitreacă înapoi. Am lucrul zdânăsia cloții, nu știu ce. Era un lucru Aici era un lucru bun. Eu la un din proiectele care le-am avut la Sculia 12 aveam adrat un excursii cu maș cu ficiori armâni cu Macedonie. Da, ieșeam protaoară cu ei și erau ciori de clasa 5-a și a 6-a, 11-12 de ani. Și atunci am ieșit pe un agenții de asta ca să poată să ne ajută. Ne aveam dus la Neiporii. Când ajunsim acolo, Nicu Chirlu era armân. Și Mara Costa era numai. Și atunci și zum de zbor cu el, ne cunoscum, luăm fciuriții, ne asim cu ei, primnăm și când ziu fciuriții aveau avut o cripare acolo la chiuvet, nu lipsea. Și zdusiră ei la ghidul care îl aveam, ca să-i zic a Nicuchirului ca să-l rezolvă acloții, la întreagă. Și atunci fata nu putu para să achicăsi că ea zbura în engleză, Nicuchirul nu a zbura engleză aici și nu ducidiți asti luguria. Ciorii vine la mine și îmi zice, doamna, ți adrăm. Și atunci îl zice, știu că Nicuchirul este armân. Du-te-ți și zburâți pe armâneaști cu el. Și-ți dusiră, a zburâră pe armâneaști, pe jumitat de sihati lucrul s-a îndreapsi, am afciorii fura hât de hârsiți și îmi ziceau, nu pistipseam că tâșaua, noi va să zburăm armâneaști. Vă ajută că știm armâneaști. Vă ajută lucrul este. Și mai avem de acolo un aduțare amintii. Eram tot și cu ficiuriții la Sfânta Paraschiva a lor. Și acolo la mormintul și eu zburam și îl ziceam a ficiuriților pe armâneaștii
Din poia noastră s-aveau dănăsit un preacli de oameni matricuța și cu doi ficiuriți după ei. Nu băgai oară, ieșim de acloții, spuneam malargul, eu aveam noi Arada și din apoi până Sony, tutim noi că ei sunt după noi, vine și la întrebare pe armâneaști, hiți armâni, ne hârsim când o zâm armâneaști acloții, a zburâm, ei erau de la Risa, noi le zăsim pe film de Custanța și scârsiră mult m-aș ciudusiră că ficiuriția noștri a zburau armâneaști. Și ziceam, păi a voștri câței nu a zburăscu? Păi nu a zburăscu, că noi nu a zburăm cu ei, nu șed cu noi. Ciorii sunt ansurați cu grecoaice, cu nicutirii, cu featii de acloții și a zburăsc cu gârțeaști în casă. Tivciuriță, ciudia cu mult umșată. Și tot altul proiectul cu Turchiei, când eram cu ficiuriții, eram la un festival internațional și acloții jucau ficiorii paidușca. Și ne duchiră une parei dit vârdării. Își vine răninga noi, toată pareia, și intrară pe noi, jucau cu noi paidușca și erau hârsiți că noi știam jocul, noi hârsiți că ei știau jocul și ciuduseau toți de-am vârliga, ție mușuteață a dară cioria cloții. Și după cafi andamții, după cafi ișari, după cafi spectacol, după cafi sărbare pe care noi o adram, ei n-au mai mulți ciori la cursul. Că ei își duceau și pirmituseau acasă, ți adrară, ți vizură, pirmituseau la soț și atunci vreau și mai mulți tazină la sculie. Ora este mult. Banii duceam toți ficiuriții pe locările iubăneață armâni pe Balcani. Ați vede că acasă, în loc să știi și armâneaști. Așa lipsește. Eu mi-aduc aminte, eram, iertare că te denăsi, eram aminciu, unii când se soți, au ficiuriți mieți, și un ficiuric, nu știu, localea și fugim la largul de părință. Dar de asta cu tăvârsinii i-am găsit. Nu ți-i frică, sfudă și largă, oații tu, duneau, nică născută. Și eu zic, nu mi-o frică, că mutria și tu ochii a oamenilor de la și sunt oameni buni. Duchier că era mai mulți armâni acolo și că nu i-a spicană pericliu el. Așa este și ficiurița noastră. Te întreabă Viorel, cum duchiși ficiuriții? Lăfulișor, ei nu, să înveață armâneaștii, aței ținu a zburau. Rotale inizorii. Am pe galea, fără zduchească am viață. Azi un zbor, mâinii mai multi, pui mâinii și mai multi. Nu o să înveață ca atunci când o zburăsc în casă. La sculii am viață, noi, ei o mutresc cu armânească ca o limbă străină. Nu lipsește așa să o mutrească. Lipsește poate să duchească și mai gine la sculii, din nici lipsește să zburască în casa armâneaște. Cum putem să adrăm cum putem să alexim lucrurile au? Sprăxim păpâinii nu mai a zburască românește. Sprăxim păpâinii și părinții să zburască mai mult armânește cu ficiorii. Și să nu le fi bașine să zburască armânește. Suntem păpâinii și părinții la sculii. Lipsește și acest lucru, vași minduiesc. O născulia și de bitesită de stămână, de păpâini și părință. De păpâini și părință. Voi, când adrăm proiectul Nunta la armâni, aveam zburât de adesli din nuntă. Și adram cu ficiorii la sculii ca fi adeti. Aveam adrat adete aluatul. Eu îi băgăm de primtară, i învățăm cânticul, cântau, jucau
îi băgăm de cusură hlambura, de uciucau, să știbă, știți să dară hlambura, cât se să dară, care este semnificația hlamburei, ți va zic că este hlambură te armâni. Și la un nuntă, un de ficiori vine și îmi zice, a avut un nuntă mult de aproape. Și luni nu mai știau care lipsea să dară, ți-a de să dară prota, să spargă hlambura, și dacă o duc în treapă, îi duc în treapă și dacă asta e hlambura. Doamna Neș și le zic și eu cum lipsea să dară. Știți, și dusiră că eu știam cum lipsea să dară și mă întrebau eu învițai. Păi la sculii învițai. A este lucruri putem să învițăm cu ficiuriții. Amata să zburască ghine armâneaștii, nu putem să adrăm lucruri la este. Și dacă o înveață, lipsește îți duc pininga sihăsli de la sculii, lipsește multe alte sihăți să zburască, să scoasă în viață. Așa și armâneaște. Tine cursul la estu, ți andrupămintul îmi mindește că lipsește ază. Andrupămintul avem. Ațel de la părinții, nu știu, de la sculii, de pe altul loc, poate zi vreo andrupămintul. Noi au Constanța, îl ducem andrupămintul prota de la afară, de la culcare. Ei ahurhim că ei n-adusiră. El lipsește să spunem că culcarea afară armânească de Constanța este mult aproape de ficiuriți. Cursul de mulți ani și că Andrupaști. Și Andrupaști și tora au avut vă zic, ne cheamă, când avem și adram Olimpiada Ficiuriților, fălcarea îi premia pe ești să ficiuriți cu paradzi. Pe lângă mușuteața a lucrului care l adrau, ficiuriții erau șpăltiți de lucrul este. Erau cam mai Scârseau mai mult, că pe dimolul lor nu fu așa dip geaba. Pe dimolul lor a câță loc. Mușat. Zici că alt andrupămintul nu este lipsit. Zici că alt andrupămintul nu este lipsit, ori amași ficiuriții. Nu, aua ficiuriții, este tora, noi aua în Andrupaști și inspectoratul. Și sculii în Andrupăsc. Eu la 3 zăți iuhiu, avem un altul ambodiu. Nu avem spațiu. Nu aveți loc, eu să adrăm a este cursuri de opțional. Că ea lipsește să adrăm când sunt ficiuriții la sculii, nu în afara lor. Dar putem să băgăm șnot, putem să adrăm mai multe lucruri. Și atunci, nu ai loc să adari, cadi toată gluguria. Și destăne așa uminduim dauli cu soața mea, cu Mari, cu Marioara Pelican, dar să adrăm mai este cercul, că așa din cheamă i aducem. Aței niții mas ahurhem cu ei, părinții lipsește să se aducă maxus dixeri. Este un lucru. Și atunci știm pe mazorii. Și atunci este mazorii. Altul poate să aducă, altul nu poate să aducă. Așa când îl luai tu sculii, îl iei tine. Este altul ceva. Ta si dascaliță tia este cursul, lipsește să dare un îndrăgare aforia, maxus, tia este lucru, nu, ca fi dascaliță, care si barmână și să știi armânește, poate să adare. Să știi barmânește, una dascaliță poate să adare, iți dascaliță armână, poate să adare lucrul la este. Ea mai este dascaliță, a este zânata ei, a este adară. Ama lipsește să știi barmânește. Că mas nu a zburască ea armânește, nu poate să înveață pe ficiuriți. Și cursuri armânești nu poți să adari numai în românește. Care aduce și aminte de acest cursul, cum zi zvârtești de aradă un aftare cursul, care sunt acele temi n-ai mai disimasii, n-ai mai mărți, vreți să dați mai largă câte ficiuriți?
Noi avem un program. Un programă e. Sta dar un program, caiți programi di tutti alanti opționale, băgăm texte, băgăm adeți, băgăm cântiții, adrăm turlii de andămăseri cu oameni care și aveam acotit mult ghini la Asculia Doauspră, aduțeam din mintea ficiurislor oameni avdzăți, armâni, ca să-i știbă și-ți vadă că nu lipsește să pleacă capul, lipsește sibă cu capul în zeană și să nu le hibarșini, că și poate să ajungă clopții. L-aveam adus pe prota pe Cristalupci, care îl cântă la armonică. De-apoi l-aveam călisită pe Cola Fudulea, care le permitusi mult în șapta celor. Gica Godi, Chira, Manțu, nu știu, Toranini, aveam adrat mult. Este una radă mult îmșată. Este una radă mult îmșată și mi-e că văd țării malargă. Este mult de ideea. Este că iți model pe care luari și-l vea de ficiorul din inti, el este mult din. Tora modelii nu parau ciorii, așa masa-i bangătan părintele, va să știi bății modelii se aducă din inti. Ama părintele mas nu aibă chiro sau nu para să așuța și cât cior, atunci este zorii mari. Că poate să ia ca urnechi, țivații nu este bun. Așa este. Parei holu, când o acuhi, mi-avea sunat Mariana Budeș și aveam azburât atunci, zbăgăm pe Aradu un parei, eu să îndămăsim ciorii de la liceu, i studenții, ta să aibă un îndămăseari pe cu fciorii armâni. Că nu pară aveau ius după, aveau acotită cluburile, aveau acotită alții lucruri care lăpțea și lăpțea semnul cu mâna și atunci uminduim și acățăm multul din. Tora Anda și ficioria tăi, nu știu, desi doi, ama fata sigura era parea iholu, așa, când aduc aminte ghini? Si, e tare. Nu știu, desi doi ficioria tăi era la parea iholu, e mai și fură la parea iholu, da, e și fură. Am avut mulți piciori care tricură pe la cursurile opționale și de-apoi zdusiră cât parei. Mușat. Tu chirolul de săna mea că turlia de dari malargo așterie sa lăxini cheamă, maxus cu partea asta digitală. Tini când ai adrată și studii tu acest domenii. Zburana ne cheamă tiate, să turli dari malargo așteriei, tu chirolul de ază. Nu ati că si paraghini. Cum s-a lăpsit turlia de ambitare a ficioriților azi cu partea asta digitală? S-a lăpsit multul, și-o la sculia dar lucrurile este ca fizuă, ficioriclu până nu ducheaști și nu uvea de el și nu bagă mâna și nu adară el cu mâna lui lucrurile, maș țivea de digital nu este ghini. Auați intrăm cu alte probleme de atenție, de răbdare, acutesc un lucru și nu par albitisescu. Sunt eu nu știu nici maș cum i-ar aminti, nici maș digital. Lipsește să le îndămăsim doaule
și educația cea tradițională de zmani cu partea este mai practică. Ei, piciuriță de ziua de azi, știu mult mai bine decât știm noi, ca să filisească și telefoane, și calculatorul și tutti alanti. Noi pe ei putem să-i băgăm ca să dar proiecte și să aproache partea este de digitalizare. Am să dar maș lecții de digitalizare eu aș uduchii la clasă. Marian are un pono azi, îl pitreați și ea. Întreabă cum putem să adrăm ca să aducem ca fian mai mulți ficioriți tu festivalul Unii Calendăruși. Noi cam aveam după pandemie, mas BTC, lucrurile tora o luăm din nou. Avem nădia că anul ăsta va să avem mai multe zori. Și o minduiesc că la anul sigura va sibă mai mulți ficiuriți la Unii Calendăruși. Tiațea că soațele mele care mai adară cursul armânescu, ei adară tuto și cercu, când nu mai sputu opțional, sigura va să îndrupască și va să îndreagă piciuriții ta scoazin la Nica Lândurușii. Dottor Simnica editora, că avem piste pe ajutorul la vostru este lucru, este anaghedim mai mulți ficioristi. Este un festival care este mult mușat. Și Este că noi mai petricum piciurița cloții și mai vine tora anul ăsta fu cam din apandica ta zăcoașiții și eu am făcut cu ficiuriții, cu ficiorii aici țămării, tora adit inaru cercul, că până tora nu puteam să adun, nu para vreau, eu 3 meci de zili și zui de zbor cu ei. Dar să-i gândești. Nu aduși mulți. Nica voi să mai aduc și le zic și a lor și nica lipsește să mai caftu. Dar de aici să mă mări, de la clasa a 5-a până a 7-a. De-apoi cu niții, lipsește să acutim și cu ei, ne cheamă manclos, mai îngălzească, ca scoase aducă părinții serii să putem să adrăm cu ei și cu ei lucrurile este. Eu să așteptăm cât mai mult să fii ceriți la festival. Așa cum spus tu părăstă seara din frânzar mea media, fuși co-îngrăpsitoare la publicațiile Adeți Armânești Taiani și carte Ialeaziri, de clasele a 3-a și a 4-a. M-a spus cartea de Ialeaziri cu care fu îngrăpsită și care ați va văr să afla este publicații azi, eu poate să le află. Mintita să îngrățesc cu cartea de Aleazirii, aveam dat un auxiliar pe științe ale naturii, tot de clasa a 3-a cu 2004. Și atunci a fost una furchita și tine. Ama cartea de Aleazirii fu altul ceva. Teațea că aveam două soață mult buni cu care lucram. Lo aveam pe tati socrul meu care ne-am drupat mult cu zborul și cu minduita. Sorea mea atunci erau niți și soațele ineau la mine, dixerli, că ziua eram cu ziua la sculii. Și serli, după ține îndrigeam eu ficiuriții, după 8 afârcheam să lucrăm, până pe la 3 tahina. Cam 4 meși lucrăm la el. El fu adrat mași pe sculii, pe ministerul adjuncții la sculii. Nu știu ma să aibă diu să-l ia, va fi să-l republicăm și așa să da. Să scoase lucrul este singură, lipsește
Da, și nu am cum Dacă zburăm de doctora, andrupomentul, vahi un andrupomentul este lipsitoații, din partea asta de și asti, a eu cu îndrăpsare. ora gara când uneg la Brăila, acolo la Ioare în Burlechea, cu chirla meu, a hurhi sa priduc pe armânești, în două permiti maș curti de ficiuriți, pe care eu le zic ca ficiuriților la sculii. Și a hurhi mai zic și a nipoatiei, că ori am un nipoată, Ecaterina, și Mânează. și voi toți vă captă sufletul. Și serioși. Și mi-nduiesc că poate pe galea, nu știu când, poate să mai iasă și un frânz cu texte tificiuriți și cu exerciții aplicative și de texte. Le așteptăm, că sunt o lipsite. Și este. Iți lucru a dat pe armânești și a îngrăpsit pe armânești, este elipsit. Așa. Este elipsit. Când au făcut cursul, toți ne ziceau, ții literatură avem noi, ții hântul. Și când au făcut cu ficiuriții, ta să aducem din minte Costa Guli, să aducem din minte Chira Manțu, să aducem din minte Nuși Tuliu, Constantin Belemace și toți îngrăpsitorii noștri și ciudusiră. Nu și ciudusiră mași ficiuriții, ciudusiră și părinții și ciudusiră și păpânii, care nu știau ca care lucru. Țin minte, aveam Andreea cu tata Angela și cu soața mea, Tora Chira Bazecu, care se pensionă, Tora la pensii. Aveam Andreaptă un andamusi, lipsea să adrăm ceva cu Dua Eminescu, cu sculii. Și atunci noi ne gândim, hai să adrăm ceva Eminescu și armonie. Și adrăm un andamusi cu ficiuriții și cu părinții. Și lăgrim la andamusi și ficiuriții la divăsiră poema de al Eminescu pe armânești. Auații armasiră toți ciudusiți și ne dusiră să mai adrați și să ne mai griți. Mușat, și alte proiecte ai închisit, ai hurihit, care au legătură cu lumea armânească. Proiectul cu Numta la Armâni, Pătăgiunea, fără armânească, Olimpiada Ficiuristilor, de care aduceți aminte. Este un proiect mult important cu Ficiuriți, Olimpiada Ficiuristilor. Vreau să te întreb care ți este mai apropiat de geam. Și tutti sunt, cu că tutti fura drati cu ahânt mirachi și cu ahât pidimo, că nu poți. Care aduce mai marele amintate pe partea asta armânească. Mai marele amintate cu aduce Olimpiada Ficiuristilor și Numta la Armâni. Mi-aduc aminte Olimpiada Ficiuristilor că Petricum nu are și în parei de ficiuriți de la Înveața Armâneaști și vineră mult o hărsiți de acolo. Noi l-aveam adrat mult din structurata este proiectul. L-aveam dus la soață, ca fi sculii, cu parei de ficiuriți, țințe ficiuriți, teate și fciori de adun, și avea două părți, cu prota partii, pe ună temă ei lipsea să îngrăpsească să dară poema cu tema aceea. De-apoi, toalaltă parte, lipsea să bagă în practică cea îngrăpsiră. Și erau mult înșate. Lipsea să zburască tivăr Arad și de-apoi să o adară ațea Arad ca teatru? Și vreau să zburască de un poet, lipsea de-apoi să ținea cu stihuri de la poet. Și Sadara și un șat andamusia cloții din mintea noastră. Și aveam la partea este de îngrăpsearii și dau în clasă supraveghetor, deci aveam soață care
vicleau piciuriții și nu erau armănii. Aveam azgurite cu soațele, da, erau soață românce și neau și dau te este tas vedă toată lumea că aua nu este zborul că acelui soi cu mini șalantul de la scuia nu știu care. Aua lipsește să vadă că acel care are mai multă duteare sau mai multă doară sau mai multă mirache sau mai multă aplicare sau mai multă vreare pe lucrurile astea se iasă din minte. Și după ți le îngrăpsea, cât tu piciorii din afară la duceau acloții una masă ca scoas mâncă piciuriții pe prânduc și dau toată ziua. Fetele care erau în jurul, aveam 3 fete, ca fi una didea câte una notă, la ca fi lucrare. Trecea una lucrare pe 3 mâini. Și sonii s-adra un total. De-apoi, Edghiul juriu îți ducea de-apoi, nu știa de la țisculii sunt piciuriții, care duceau mași și ți va să prezinte... Părăstăsească, va să spună. Și le dideau notii, piții, aduceau acolo din indici. Dar poate să adra totalul general și așa îți vedea care, cum este Arada. Și după Arada este, văzăși, ineau de-apa pâlteri. Este un proiect mult înșat și avem nădia că vă aducăm la largul. Așa că am de-aia zborul de antropămintul, ea, șaua este ananghi de nicheamă antropămintul, ta să facă de alicia, nica și altă olimpiadă a ficiuriților. Și zine să aflăm dascalii care vor să adară lucrurile astea și de-apoi lipsește părinții să-și petreacă ficiuriții la cursul ăsta. Mea că vine zborul de părință, tine, ca dascală, ca dadă, ștora și ca mai, ți minduieri poți fi trăs că dadile armănii ți iau ficiuriții nicaniți. Roda școala ți-am viața armâneaște. Se-am viața armâneaște. Să-i ia și să-i bagă toarada armânească, să-i ia la arăți, să le permitusească din bana lor, din bana păpâinilor, din bana părinților, din bana armâinilor. Cu cât va savdă mai multul, cu atât va zduchească mai bine. Îmi șate minduieri, ajunsim și câte bitisită, mea către cu oara, nici nu știu cum aș buirăm, multul din năsihate, de a da hurhim moabetea. Tu bitisită avem acelea întrebări. Nișoare, zițem noi, ți zbor armănesc cu țarii Hari. L-ai tu miracol. Nu pot zic că este maș un zbor, că ți zbor armănesc cu este șat. Timiniți zbor armănesc cu este șat. El este și bun camatul. Care este camatul? Și una triadă de zboară, prota și prota inii, pisti, știnii. Și când zic tinii, nu mă gândesc cum aș la tinia țea a praxiei de cafizu. Mă gândesc și la tinia zborului, mă gândesc și la tinia cânticului, și la tinia jocului, și la tinia deților, la tinia numilor, ca este cam zdusitora, o cam chirum ni cheamă, așa. Minduiesc că tutia este ne definesc pe noi ca armâni. Eu așa minduiesc. Nadar destihim șmiletea hodia. Mușati zboară. Zisești lui pisti, știi multă mușati, valiți în minte și eu. Tora este zborul și ptiții măcar armânească țarina.
Oații, iții, mâncare armânească este bună. Și mahiu armână, prota asculta tuți armâni, avem piperchili. A este nu Ai, scoate, mă, mulți fără asta zisir. a este de ma, pe lângă piperchile ațeali, este bun, unzeaște și un civirme, unzeaște și îmi dau ianomati cu ariz și cu virvețul. Meni, ja numai ti Paris, nu știu, m-ați zis altă vără, vai fi mai și un în soare zăsă. Bună mâncare. Ora ți Sonia întrebare este legată de ți cântic armănesc cu țarii Hari. Masiv altul cântic ține asta îngrăpsit de din amintesc că nu va să cărtească. Am știu că Șanda v-am coronat voi să avră un cântic mult mușat. Tora va ni spui tine, care este acel de chesti mai aproape de geam la tău? Da. Eu le duchesc cu prota și prota pe țelii de zămani. Duchesc cu alea bachița și azburam cu dinca manăpoia și cu vârchiro. Nundu apărind ali mamă din partea al papului tâp, Gheorghe al Jiru, n-avea zis că aestul cântic alea bachița l-avea drat un cusurin de-a lui, cu în 1930 ținții, era lânzitul, era cu spital, București, și acolo adră cânticul aestul. Așa cum zicești tot de sufletul, este cânticul, eu mi duchesc cu zboarele al costagului, și pe alep și moililice albă. Nu poți trec pe Sticlambura, cânticul care l-a dinca la Bine, hârsim nunta mult că la aproape toate nunțile armănești. Și Bana, un altul cântic cu mult umșat pe zboarele ale Chiera Malțu. Pot să spun că Timinia este n-ai mai apropiat de Gian. Da, sunt multe finisere al Mihai Prefti, Mangătanu, Visir Maguci, mai multe și după cum hiu eu tu zuațea, așa ascult și cânticul. De multe ori când hiu cu din cawații în casă, îi bagă parcă așa mi ducheaște și mi-aduce holul care lipsește, care se disește cu acea populioară. Ca să iemnă lucruri numai din tuzoațea. Îmi șat. Mes bășalță Nicu Chirsia Ornechi de la Est. Da, și lipsește, e se Ornechi asta. Mioara, hărioasă ti moabeta editora seara, hărioasă ti tu țina spăsești, proiectele a tali, avem nădia că va li dus mai larguș, că va li crești, așa cum lipsești. Care ați vrei să pitreți nica un mindeiare tu bitisită? Până moabete cu Vasil Todi n-avea zis greu este tinia ta si armă. Ama tu ziua de azi mas vrei poți si armân și să ai tinia de armă. Mușat zboară și zbitisim cu ațele 3 zboară, ți zisești că ți-au hari, zbânăm vluisiți, cu pisti și cu tinii te-ți de învârliga. Așa este. Și să ne vedem cu Ghini și alantă Joy, cu altul oaspi, e oaspită, vă vedem care va sibă, vă vedeți duminica asta, vă dăm hăbari care este alantă oaspi, oaspită. Și vă care seară bună, să ne vedem cu Ghini și lucru în par. Așa să ne ajută Dumnezeu pe toți și închelicioim la toți. Cărioasă.